Unul dintre cele mai puternice cutremure înregistrate vreodată în statul Oklahoma din Statele Unite ale Americii s-a produs astăzi cu valoarea de 5,6 grade pe scara Richter. În urma seismului, cel puțin o clădire istorică a fost afectată. Este vorba de o clădire veche de 100 de ani. Încă este în picioare, dar structura de rezistență a fost afectată și au căzut câteva bucăți. E posibil să fie nevoie să o restaurăm, a declarat un oficial pentru CNN. Charlie Hebdo a fost ținta mai multor critici pe rețelele de socializare după ce a prezentat victimele cutremurului din Italia ca varietăți de paste. Desenul din cel mai recent număr al revistei face referire la orașul Amatrice, cel mai afectat de seismul de 6,2 grade, care a avut loc săptămâna trecută. Imaginea realizată de Charlie Hebdo arată un bărbat rănit și o femeie care stau lângă un morman de dărâmături, din care se pot vedea mai multe picioare. Fiecare dintre personaje a fost numit după un fel de mâncare. Extenuată după ce a bătut magazinele în lung și în lat, o femeie în floarea vârstei a sunat la ambulanță să o ducă acasă, plângându-se că o dor foarte tare picioarele. Înainte ea sunase și la poliție pentru aceeași urgență și a fost redirecționată către salvare. Dispecerul a informat-o că ambulanța o va transporta la spital, adică la 20 de kilometri de casa ei. Abia atunci femeia și-a dat seama că preferă să meargă singură pe jos acasă, având în vedere că mall-ul era la doar 3 kilometri distanță.